Salutare tuturor și bine v-am găsit cu un nou tutorial. Astăzi să vă arăt cum se poate instala un background de partener. Am aici în Photoshop deschis un background foarte frumos făcut de băieți de la Photoshop Tools Raw sau CG Arts, au două nume. Ce este interesant la acest background este că e foarte simplu. Îți dă opțiunea să pui câteva linkuri aici sus, de exemplu Facebook, Twitter, dacă ai site-uri, și trei filmulețe pe care poți să le pui aici sus și să zicem că sunt cele mai importante sau vrei tu să le vadă lumea mai repede. Două elemente importante, sus și în partea de jos stânga, sunt două bucățele mici de text care ne roagă băieții care au făcut acest background să le păstrăm și mi se pare normal, este munca lor. De ce să nu primească și ei puțină publicitate, chiar dacă sunt deja destul de cunoscuți, fac filmulețe și în engleză. Bun, hai să nu mai lungim vorba. În primul și în primul rând, după ce descărcați un background de la băieții ăștia sau de pe orice alt site de pe internet, poate vreți să modificați fonturile, să modificați textul, să puneți aici thumbnail-urile de la videourile pe care vreți să le faceți cunoscute. Eu o să fac asta, o să pun pe speed, după care revin cu pașii de instalare. Bun, cam asta ar fi cu personalizarea. Ce am observat eu în timp ce facem modificările aici este că există o mică problemă în această zonă. Nu știu dacă este neapărat o problemă, e o greșeală, o să vedem noi cum facem. Vedeți că dispare acest grid jos, dar se poate să rezolvă complet, o să vedem. Ne-am făcut de foarte mulți pași, foarte multe ori pașii aceștia. De fapt, de curând am deveni partener cu YouTube, cum se vede. Bun, ce trebuie să faceți voi acum? Vedeți că este aici Content Area, Hide, Hidden Hide. Eu aș da Hide și zone Black și îi dăm File Save As. O să îi dăm salvare ca PNG. Nu o să punem aici, o să punem aici Background. Save, l-am salvat, ok, și acum selectăm Marquee Tool și facem un dreptunghi de 970x150 de pixeli și încercăm să-l încadrăm între guides-urile astea care le-am găsit atunci când am deschis fișierul. Da? Avem aceste guide-uri și o să facem noi cu ele. Ne ajutăm ca să centrăm dreptunghiul ăsta chiar aici, între ele, da? Încercăm să fie cât mai bine aliniate ca să nu existe greșeli. Bun, și acum apăsăm C de la Crop și apăsăm Enter de două. Ok, acum control punct și virgulă ca să scăpăm de guide-uri și avem acest header, de fapt. Să-i dăm File
Savez și o să salvăm în același loc aici și o să-i zicem header.png. Ok. Save. Ok. Acum aveți nevoie de Dreamweaver să facem un fișier nou. HTML, create. Ok. O să luăm header-ul și îl tragem chiar aici. Dăm ok, nu mai scrie nimic. Ok. Acum trebuie să facem ceva care se numește maparea imagini. Nu cred că există termenul ăsta în română, așa că o să zic mapare. Avem aici properties. Dacă nu-l vedeți, mergeți la window properties sau control F3 și vom selecta diferitele zone din acest header. Să introducem link-uri. Dacă aveți Facebook, Twitter, blog sau diferite tipuri de filmulețe, inserați aceste link-uri. Cum se face asta? Eu vreau în primul rând să dau un pic de zoom ca să fac cât mai bine 400% și o să merg aici pe Facebook. Să trag un dreptunghi. Ok, arată bine. Și aici jos scrie link și semnul ăsta diez. Ce o să fac? O să înlocuiesc diezul cu http facebook.com slash username-ul meu ca să mă puteți găsi voi foarte ușor. Ok. Și o să-i dau target blank ca să deschidă linkul într-un tab nou, să nu părăsească pagina de YouTube. Ok. Mai departe, mai facem un dreptunghi de genul ăsta pentru Twitter de data asta. Da? La fel, în loc de diez, HTTP twitter.com slash username-ul vostru. La fel o să-i dau target blank ca să deschidă într-un tab nou și blogul meu. Nu prea are legătură cu YouTube-ul, dar având în vedere că aveam așa de mult spațiu liber aici, de ce să nu-l umplu? Și o să pun adresa blogului meu. La fel, target blank. Bun. Aș vrea de asemenea să pun pe acest logo, acest mare text, un link, în caz că cineva vrea să se întoarcă la pagina principală a canalului de YouTube, dă click pe logo și se întoarce. Așa că o să selectez întreaga zonă, da? Și o să scriu http slash YouTube. Normal că n-am scris bine. Slash username-ul vostru. În cazul meu scriu username-ul meu. Și o să las target liber. Nu vreau să deschid un tab nou de fiecare dată. Și acum. Eu vreau să fac în așa fel încât de fiecare dată că cineva vrea să vadă un filmuleț cu Minecraft, să-i apară, dă click pe imaginea asta și apară toate filmulețele cu Minecraft. Vrea să vadă toate tutorialele mele, dă click pe tutorial. Vrea să vadă gagurile mele, dă click pe gag. Și îi apare o listă întreagă. Ei, pentru faza asta trebuie să aveți setat la videourile cu Minecraft o etichetă în care se scrie Minecraft. Și o să deschidem un browser. Da? Și o să mergem pe YouTube. YouTube.com. Da? Și o să mergem la canalul meu sau canalul vostru și dați căutare în canal, de exemplu Minecraft. O să apară toate filmele care au un titlu sau un etichete Minecraft. E bine, o să copiați acest link. În loc de username-ul meu, o să puneți username-ul vostru aici. O să-i dau copy. O să fac un dreptunghi peste thumbnail-ul cu Minecraft. Da? Ok, link, bun, o să las target liber, de asemenea o să dau căutare tutoriale și apar toate tutorialele.
printre care și un Minecraft. La asta o să mai am eu puțin de lucru, dar sper că voi sunteți mai organizați decât mine. Bun, am tras încă un tool link. Bun, și am un singur gag. No great job, momentan, am făcut great job. Ok. O să mai trag un tool. Per un ultimul link și să le facem puțină reclamă băieților. O să dau căutare pe YouTube CG Arts. Bun, copiem linkul lor și o să fac un dreptunghi aici, care poate să dea lumea click, link și blank ca să nu părăsească pagina mea. Bun. Acum, ce trebuie voi să faceți, mergeți pe YouTube, pe canalul vostru de parteneri, mergeți la setările canalului și la fundal dați eliminare, alegeți fișierul pe care tocmai l-am creat. Eu l-am pus pe aici pe undeva. Background. Perfect. Și acum o să selectez acest cod. Deci de la map încolo, inclusiv img src. Bun. Copy. Important ar fi aici să puneți un link către imagine. Eu o să-l găsesc pe blogul meu. Voi puteți să folosiți nu știu, imageshack.us. Eu o să pun adresa blogului meu. Da? Și o să copiez chestia asta. Și o să dau paste aici. Finalizați editarea. Și cam asta a fost. Momentan la mine o să apară o mare, mare eroare. Sau nimic. Chiar dacă imaginea nouă nu este găsită pe blog, se pare că cea veche încă funcționează. Bun, și la culoare, o să selectăm culoarea pe care au pus-o băieții în background, și anume, să vedem, E6, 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 să punem aici, E6, E6, E6. Acceptați, finalizăm editarea și hai să vedem cum arată. Pentru un anume motiv nu lungește. Și o să mergem la setări, file și să dau pe blogger. Să vedem cum arată așa. Perfect, vedeți că a plecat frumos în jos, chiar dacă nu mai apare gridul. Cred că gridul este important doar aici sus. Mai jos oricum ar fi destul de greu să facem asta pentru că ar trebui să salvăm un document foarte lung. Mă rog, așa cred că este mai comod pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Dacă v-a plăcut acest tutorial, poate un like, poate un subscribe și până data viitoare, la revedere!